Da, gata. Este fără. Jucatele pe ăsta, că dracule! Cățelul, Cățelul ce plânge? Gata! Nu, mai e. Cred că e gata. Hai! Mă doare mâna. Dona, hai că eu putem. Hai, de unde suntem pregătiți? Cine joacă cu telefonul în jumătate ceas, așa? Mi se gata bateriile. Ioi, bă. Gata, no, la mulți ani! Ba, am prins și o poză. Ce văd, Dane? Ce-ai fi? Da, am filmat. Că eu atât am încurcat aici cu netul, cu